este azi, dar... Adică eu nu știu ce este azi, dar am senzația că e o sărbătoare azi și nici măcar nu știu ce sărbătoare este azi. Păi cum să știu eu acum? Ce să fie? Știu, Valentine Day. Ziua îndrăgostiților e azi. Ok, cred că mama știe ceva. Și tata și mama sunt divorțați. O să încerc să-l unesc chiar din ziua îndrăgostiților. Da! O să fie foarte bine. Da, o să mă duc acum la mama să văd ce face. Da. Te rog frumos să nu mă mai suni, că Leviu nu o să vine la tine. Mama se ceartă cu cineva. Mamă, cu cine te cerci? Te rog frumos să nu mai mă suni, că Leviu nu o să vine la tine niciodată. Ai înțeles? Oh, nu, cred că e tata. Mamă, dă-mi te rog telefonul. Nu poftim, vorbește cu el că mă enervezi și tu. Aolo, honervoașo. Așa, bună, tată. Bună, scumpule, ce mai văd? Maică tata e nebună. Da. Mamă, hai mergem la tata. Eu nu vin. 100%, ai înțeles? Hai, te rog, de dragul meu, te rog, mamă, te rog. Uite, am învățat o mișcare, uite. Ai văzut? Bun. Și acum, haide să mergem la tata. Bine, de dragul tău mergem la taică-tu. Acum, înainte să vină mama, o să mă duc repede la tata. Bună, tată! Bună, scumpule, ce faci? Aoleu, cum te-ai schimbat, ai crescut? Ți-ai luat haine noi, ți-ai făcut părul altfel. Da, un pic, mi-am făcut și o altă freză, dar nu o să port mult atâta, că nu-mi place. Ok, și? Eu mă duc până la baie, pa, tată, pa. Bun, eu o să decorez camera aici, o să mă duc în camera lui tata și o să decorez culoarea preferată a mamei, în care este mov. Da, e foarte, foarte drăguț. Și o să-i pun aici foarte, foarte multe luminari, pentru să nu-i doare mamei ochii, că ea o să se enerveze pe tata, dar o să-i unec de ziua îndrăgostiților. Da! Așa, pun câteva aici și acum pun niște balonase de Valentine Day. Ce frumos, e foarte drăguț. Bun, și acum pun o trusă de machiaj, să zicem că tata a adus aici, și o să-i punem și aici niște luminări. Hai să mergem, ca să nu dau foc la casă. Bun, o să-i pun aici, lângă acestea, așa, perfect. Acum este bine, o să închid și lumina aici, să vedem. Tată, mai stai mult în baie? Mai stau un pic. Ok, perfect, că mai stai tu un pic. Bun. Și o să închid lumina. Nu pot să închid lumina. Așa. Și gata. Sper să vină mama la curând. Vine maică ta. Da, tată, vine mama. Eu plec. Pa! Unde pleci? Oh. Tata? Da. Ia te rog acest buchet de flori, că i-am cumpărat mamei și am uitat să-i dau ei. Ia tu, dă-i tu. Ok.
Așa, o să merg la aici. Eu, ce faci aici? Păi ce e asta? Ce e? Ia buchetul de flori. Nu-mi convine cu buchetul ăsta de flori. Tu că e Valentine Day, dar noi nu o să ne împăcăm. Pa! Bă, nu, tu treci toate distracția? Mamă, tată, nu vă mai certați. Mergeți la un restaurant romantic de dragul meu, vă rog. Bine, dar de dragul tău, haide, bă, să mergem odată. O să vă invit eu la Starbucks, dar eu nu o să vin cu voi, ok? Ei. Da, ce să spun? Poftim un ursuleț de Valentine Day. Da, mi-am pus aici, e drăguț, da. E foarte drăguț. Doamna, să vă cântă melodie. Nu, vă rog, nu. Mamă, văd că te văd. Da, vă rog, da. Nu vă rog, te rog. Mamă, vezi că te aud, dar m-a auzit ce ai pus tot. Bine, da. Ce frumoasă-i dragostea, la la, pierdeți bate inima. Par trinere, nu-i așa? La, cu tot sufletul iubești, la. De ziua îndrăgostiților, tu ești cel mai frumos cadou. Zi de zi îmi dovedești cât de mult tu mă iubești. De ziua îndrăgostiților, tu ești cel mai frumos cadou. Zi de zi îmi dovedești cât de mult tu mă iubești. Nu e de ajuns doar o zi, la, la cât noi doi ne iubim. Inima îți aparține, la, și tu simți la fel ca mine, la. De ziua îndrăgostiților, tu ești cel mai frumos cadou. Zi de zi îmi dovedești cât de mult tu mă iubești. Tu ești cel mai frumos cadou. Zi de zi îmi dovedești cât de mult tu mă iubești. Gata! Ce-a făcut și noapte, wow! Vă rog frumos să urcați amândouă să mergeți acasă. Dar de unde te duci? Unde e mașina? Cu unde să mă duc? Adică cum să te duci tu mașina mea? Nu știu de duci mașina mea. E mașina mea. Doamne verete, pleacă de aici, omule. Bă, nu, e mașina mea. Eu am pregătit asta. Bă, nu ai pregătit tu. Doamne verete, dacă e mașina mea, e mașina mea. Doamne verete, nu, tu nu te urci, da? Ia plec, pa. Du-te singur, Doamne ferește, urcă ăsta pe mașina mea. Urcă pe mașina ta. Doamne, când o să fie ăstia împreună? Nu-i nimic, măcar le-am lăsat și un suc pentru mine, mai mult suc pentru mine, hihi.